Hai, Alex, hai. Hai, Alex. Răduiește-te. Aici e mai greu de urcat. Da, așa era. Piatra mai mică. Aici e mai mic, piatrele. Da? Dar jos. Hai, hai, hai. Hai că poți, hai. Ușor, da? Ușor. Câte un pic până ajung sus. Hai. Eu m-am uitat și pe asta. Bravo, bravo. Frumos. Hai, deja ai trecut de jumătate. Paul! Ia! Haideți să... Hai, hai că mai e un pic până sus. Hai. Mai poți? Alex. Alex. Da, hai! Da, drum! Hai, că mai merge, că mai merge! Du-te la o parte, du-te la o parte. Eu am. Asta, eu am. Eu am.